Un accident rutier s-a produs în jurul orei 13 și 30 de minute la intersecția străzii Grivița cu strada Pompieri, 3 autoturisme fiind implicate în evenimentul rutier. Accidentul s-a produs în urma neacordării de prioritate, autoutilitara care se deplasa pe strada Pompieri, neoprind la stop și intrând în coliziune cu celelalte mașini care circulau regulamentar. La fața locului sunt prezente 3 autospeciale ale Inspectoratului de Poliție Județean Călăraș, polițiștilor revenindu-le misiunea de a stabili cauza producerii accidentului. De asemenea, traficul de pe strada Pompieri a fost blocat.